Deci am făcut premontajul, da? Deci, da. Și acum facem așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bun. Hai, ia. Optele. Ia, apucă-te să pui garniturile la ele. Ai auzit? Să pleci de aici. Mă duc în China dacă vrei. Ce? Mă duc în China dacă vrei. Ce? Nu vrei să mă duc în China? Nu, dar acolo nu vreau. Ceva oribil. Dar și de unde știi tu cum e China? Nu știu, mă, că mi-e fric toată ziua, toată noaptea. E fric. De unde știi tu, mă, că e frig în China? Foarte fric, foarte tare. Nu tu minți, mă. Foarte tare. Nu se bagă sau ce? Cum să nu se bage, tati? S-a băgat. Păi ce e după ea sau e după noi? Ia. Cum e după ea? Adică, dacă nu vrea să intre, dă bătaie. Gata, a intrat. Dă-l pe 6. 6. Da. Nu are garnitură. Dă-mi garnitura să pun la 7. Șasele. La cornul câte ai? Așa. Ai 5. Care e 5? Uite aici. Adică vrei să te folosești de patul ăsta. De ceapă. Așa. 4. 4. 4. Așa. 3. Care-i 3 tati? Care? Uite-l. Așa. 2. Se ridică mea. Și 1. Și unul. Mai întâi bagă în rigolă și după aia. În aia. Este. Așa. Așa. Băgăm în rigolă. Da? Da. Și acum să o punem Aici- în bulubuc. Aici turnăm toată șapa aici? Ia. Sau în direcția? Așa e bine. Și așa. Spray-ul, tubul, haide. Să-i dăm așa o fixare înainte de șapă, da? Da. Așa se face? Ce? La rigolă. Și la... Păi da, că stă acolo, pe poziție. Adică.
Așa, șeful. Dă și spuma acolo unde e gaura aia. Ca să nu intre spuma aia în subsol. Vedem aici, că aici trebuie să facem tot așa un capac. Ia să mai verificăm o dată. E bine? E bine. Deci, 11:30. Vedem? Unsprezece jumate. 11 jumate. Așa, ia să vedem. Eu. Așa. Un pic. Așa, ăsta e. Tati, nu. Fază ăsta. Tati, stai cu minte, nu mai consuma iurea. Cătură. Așa, șef. Și acum îl lăsăm să întărească, da? Da. Mai aducem o bucată să înfundăm și gaura aia să nu curgă. Și Gata, am dat cu frunzii. după aia facem șapa, da? Da. Le dăm și peste el. Deja le cu tine. Ca să aibă și educă. L-ai băgat acolo? Ia uite, șef. Vezi? Da. Ai fundat-o de numai. Adică nu are voie să curgă șapă în subsol. Exact. Nu în subsol, în cabina aia. De la nișă. E bine, șeful? Da. Adică gaura de la subsol este acoperită. De alte țevi. Gata, șeful. Sunt acoperite. Acum mai verificăm o dată să vedem dacă s-a mai schimbat poziția, nu? E perfect. Perfect. Să se întărească, turnem frumos puțin spuma aia și gata, da? Păi n-are cum să... Ia, mai dă tubul ăla de spumă. Tubul de spumă, tati, pistolul, hai. Ia. Aici a topit puțin când am pus adezivul ăla. Uite, vezi? Așa, șeful. E bine, șeful? Da. Mă bucur.